Acest om bolnav, pacient, rupe legătura cu familia. Și atunci ei nu mai puteau ca să mai spună ce se întâmplă acolo. Ne rugam la Dumnezeu să nu mai vină nimeni, credeți-mă, noi angajații, să nu mai vină nimeni și să intre în modular. În momentul în care se trece la CEPAP, omul acela este condamnat la moarte. Nu mi se pare normal și omenesc să legi un om viu fiind, să-l sedezi și să-l omori. Uimită și de-a dreptul șocată. Pentru că am văzut acolo cum se omoară oameni prin sedare. Mergeau seringile automate de sedare, propofol plus fentanil, propofol câte 2 fiole, fentanil 2 fiole, la fiecare pacient în parte. Doar erau câțiva pacienți puțin cu respirație un pic mai bună, erau singuri în salon, dar se aștepta și la acei pacienți ca să le pună sedare într-un final, pentru că seringile cu sedare se încărcau înainte să se termine celelalte seringi puse deja. Toată lumea avea o problemă. De ce nu încărcăm seringile cu sedare? Odată, într-una din zile, am prins seringile cu sedare la unii bolnavi. Mergeau cam de ceva vreme, de o oră să zic. Nu era nevoie în timp de 4 ore cât am stat eu în zona roșie ca să încarc seringa următoare cu sedare. Când mi-am preluat schimbul, a venit colega și m-a certat de ce nu am încărcat seringa cu sedare. Și am zis, eu n-am încărcat-o pentru că în seringa asta mai este fix exact timp de o oră ca să meargă sedarea. Face, tu trebuie ca să încarci seringa cu sedare pentru că dacă se trezește bolnavul. Și atunci am stat și m-am gândit, Doamne, dacă s-ar trezi un bolnav de aici, cred că ar spune ce-o pătimit și cât o fost de chinuit, cred că ne-ar închide pe toți. Deci ei se axau pe seringile cu sedare. Sedare, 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 sedare. N-am văzut interesat niciun medic. Au intrat 2 medici în modular în perioadă de o lună de zile, o lună și jumătate cât am stat eu acolo. Dar au venit doar așa ca să se uite cine mai moare, cine mai trăiește, la cine mai punem sedare, la cine mărim sedarea. N-am văzut pe nimeni interesat de terapia bolnavului cu insuficiență respiratorie și cu COVID. M-am nimerit când am fost acolo exact la anumite ore, când trebuia ca să sune aparținătorii și nu era nimeni acolo. Se plasa telefonul de la unul la altul. Nu putem să vă spunem, eu sunt registratoarea, doamna doctor nu e aici, deci mereu nu era doctorul modular. De ce? Rezidenții care s-au angajat pentru modular COVID pe zona roșie mergeau și pe reanimarea mare, secția mamă, ca să dea anestezii în sala de operație. Eu știu sigur că ei au fost angajați pentru modular COVID și, într-adevăr, dacă este nevoie și cheamă medicii specialiști să-i ajute, dar, într-adevăr, dar ei nu stăteau deloc în modular. Intră cu telefonul, se descarcă telefonul și acest om bolnav, pacient, rupe legătura cu familia. Se miza că se descarcă telefonul, rupea legătura cu realitatea, cu aparținătorii, copiii, rudele și atunci ei nu mai puteau ca să mai spună ce se întâmplă acolo. În afara modularului toată lumea vorbește și toată lumea știe că se întâmplă ceva, dar nimeni nu are curajul ca să spună. Și noi am povestit între noi și ne rugam la Dumnezeu să nu mai vină nimeni, credeți-mă, noi angajații, să nu mai vină nimeni și să intre în modular. Și au fost cazuri că au plecat 3 bolnavi, într-adevăr, au plecat vii din acel modular. Și efectiv ne-am închinat și am zis, Doamne, o scăpat 3 oameni. Am văzut 2 pacienți care efectiv au fost legați de mâini și de picioare și au rupt legătorile. De ce? Pentru că s-au luptat să supraviețuiască. Efectiv să asfixiau. În momentul în care te intubează și te pune pe aparat, n-am văzut pe nimeni să vină, să încerce să detubeze bolnavul sau să lasă un pic fără detașat de la aparat. Nu mai interesează pe nimeni. În momentul în care se trece la CEPAP, omul acela este condamnat la moarte. În acel modular s-au angajat cadre medicale proaspete de pe băncile școlii sau cadre medicale fără o experiență de reanimare, fără o experiență de spital, fără experiență pur și simplu. Eu nu pot ca să condamn aceste cadre medicale asistente pentru că ele, cum nu știu și nu pricep terapia, reanimarea, orice altă secție, ele fac ce li se spune. Și am văzut cum ele sunt convinse că sedarea merge și sedarea este ok și sedarea să dă, dacă zice domnul doctor, dăm sedare la oricine, nu e o problemă. Pacienții erau legați? Da, eu
una de câte ori intram în modular pe zona roșie. Primul lucru care îl făceam, mă uitam la ei. Cu unii mai povesteam, erau oricum terminați pentru că am cazul unei bunici, era foarte agitată, era legată și am zis, zic, bun, am venit, eu sunt, lasă-mă în pace că n-am încredere în voi. Și primul lucru care l-am făcut am fost să dezleg bolnavii. Nu mi se pare normal și omenesc să legi un om viu fiind, să-l sedezi și să-l omori. Deci mie așa ceva nu mi se pare normal. Aceste legături, am văzut că de multe ori provocau niște răni chiar mari. Eu la toți pacienții care au fost legați și strânși, foarte strânși, n-am văzut decât mâini umflate, edeme la picioare. De sincer, primul lucru, v-am spus și vă repet, când intram în modular era să-i desleg sau să-i lărgesc de la acele legători, pentru că nu se poate ca să strângi atâta de tare un om încât să-i învinețească mâna, să-i se umfle mâna, pentru că ei, conștienți fiind și legați fiind, vă dați seama că se zbăteau, să se desfacă, nu înțelegeau ce se întâmplă cu ei, îi sedau, la un moment dat, cum să zic, sedarea ținea, această sedare pe venă, zic, fără seringă automată de 4 ml de propofol, ținea o oră. După o oră, omul se trezea, s-a agita, mai mergea și mai dădea 4 ml. Și uite așa se ajungea la intubat. Pentru că acești bolnavi conștienți fiind, ei cred că aveau un singur gând. Cum să iasă de acolo afară și să scape. Să trăiască, adică să scape cu viață. Normal că dacă e sedat și intubat, nu prea are sens să-l mai și legi departe. Înțelegeți, domnul Ciuvică, dacă veniți la Târgu Mureș, arăt filmul. Dumneavoastră. Păi da, și întrebarea, eu nu contest ce spuneți dumneavoastră despre fratele dumneavoastră, întrebarea e de ce s-a întâmplat asta? Adică de ce au făcut acest lucru inacceptabil, nu? Asta pentru că e un spital, dumneavoastră știți... Nu numai cu fratele meu, a făcut și cu alții. Haideți să nu mă ușamalizăm. N-am nicio intenție după 40 și ceva de ani de medicină. Ce mai știu și eu de 30 de ani, un spital nu e un loc în care un om se duce și face ce vrea cu pacientul. Sunt gărzi întregi, sunt rapoarte de gardă, sunt foile de observație, ce medicamente ai dat, când ai dat, ce evoluție a avut, ce simptome a avut, ce temperatură a avut, ce aia. Deci e vorba de un grup mare de oameni care fac lucrurile astea. Un grup mare de oameni. Eu, de exemplu, n-am primit, trebuia să mă transform, domnul Ciuvică, a trebuit să mă transform. Aveți voce bună, dar am și eu. A trebuit să mă transform în circar, pentru că am cerut de la directorul, am cerut de la președintele Consiliului Județean, dați-mi foaia să rumegăm, pentru că suntem medici. Probabil că și noi am greșit. Nu vrem să fim circari. Nu ne-au dat. Când ne-au dat, ne-am îngrozit. Ce foaia? Foaia de observație, probabil. Foaia de observație. Dar ce treabă avea Consiliul Județean cu foaia de observație din spital? Pentru că era subalternul, directorul de acolo era subalternul dânsului. Ca să-i o dea. Asta că nu se dau documentele. Bun, avem un breaking news. Area mea, ca medic, am lucrat 4 ani terapie intensivă, chirurgie cardiovasculară. Da. Credeți-mă, jur, nu mai merg mai departe pe ce. N-am legat pe nimeni. 4 ani de zile am rugat. Deci nu contestați competența unui om care prin CV-ul poate prezenta că a lucrat 4 ani în terapie Domnule intensivă. profesor, explicația șefului de la ATI de la Sibiu pe care a dat-o unui site că îi lega pentru faptul că erau agitați și că nu doar cei care aveau probleme psihice, că își smulgeau sondele, că scoteau cateterele și așa mai departe și că îi lega, în opinia dumneavoastră de profesor în medicină, ține? Nu ține. Trebuia să facă preventiv, cum am făcut eu. Eu când vedeam că se trezește, în doză mică care nu influența respirația, se dam în continuare. De aceea am spus că de la cei de la Sibiu care spunea că nu au fost înăuntru medicii și alții. Asta e caracteristic pentru noi. Și nu medicii trebuie să fie prezenți și trebuie preventiv. Când începe să vede, să trezească, să dea doze mici la intuba. Domnul profesor, dar nu numai asta. Văd că era un fenomen de masă acolo, că o fi fost unul care era agitat și care ar fi trebuit, într-adevăr, poate, într-un anumit fel, deși, încă o dată vă spun, dacă erau sedați, de ce trebuiau legați? N-am înțeles.